să filmez și pe partea asta ca să vadă cum Bine, era cuptorul făcut. Este. Cuptorul. Îmi rup gâtul pe aici. Nu așa, să vezi cum... E de fus. Păi da, un corcotul, nu ai, nu. Bun. Hai să sunt. Mă, fac polă de Ciorbică! stai mă așa să vadă cum începe să fierb. Like, să vadă că e din pește. E din avat. Tot avat. Unde plătică și plătică. Deci, mamă, uite cum arată acum. Ia să-mi trimis și eu pe internet. Dar trebuie să zic ăla lui Angie? Ce? Nu, că o pun pe... O pune pe YouTube. O pun pe YouTube și o vede toată lumea. Bagi pe YouTube. Deci e special pentru YouTube. M-a filmat pe mine acolo când am intrat în apă.